Sunt de o săptămână în România, 4 zile am stat prin Brașov, acum am stat prin București, de 2 zile. Am pus anunțuri pe TikTok, care vrea să vină, să ne plimbăm, să mai vorbim, mai discutăm. Nu cunosc pe nimeni în România. Când eram în Londra, când vin în România, am venit în România și în Brașov, acum sunt și în București, niciun român n-a venit, mă. N-a venit niciun român după mine. Zic că hai să ieși și punem pe afară. Băi, niciun român. Ați văzut mesaje, mă, a care locuiți în Brașov și în București, vă fie rușine, mă. Am venit în România după ani de zile, vin aici, când vin în România. Sunt și în București, și în Brașov. Băi, n-ați dat un mesaj, mă, stați ca șobolani, mă. Ca șobolani, mă, toate vieți, așa o să muriți șobolani. Plin de voi, sunteți vedete, star, politicieni, băga mea ceva în politica voastră. De bandiți, de șobolani, numai pe interese mergeți. Voi aveți valoare, voi sunteți plini de voi. Mă bagă pe ăsta în seamă. Așa o să muriți, mă. Plini de voi, între voi, șobolani. Vreodată să vă mai promovez vreodată pe cineva, puțin am spus eu acolo. Sau când vă aud, când vii la București, când vii acolo, când vii acolo. Am venit, bă. Niciunul n-ați dat un mesaj să veniți. Niciunul. Vă plăteam. Când aveam ce să spieți din boschetar, vă plăteam, vă dădeam bani. Te-am schimbat, am donat vreo 1000 și ceva de euro pe cealaltă. Da? Ăsta tot așa prin donații. Sunt boschetar, n-am dat mie să mănânc. Înțelegeți voi? Bă, dar nesimțiți mai sunteți, mă. Băi, nesimțiți sunteți, mă. Numai. Vă fie rușine, mă. Bă, unul n-ați venit, mă. Sunteți plini de voi. Plini! Așa vă duceți în ea. Muriți cu venin, cu otate, sunt plini. Cine sunteți, mă? Că nu e niciun român important, cu nimic. Toți ajungeți la cimitir. Am crezut că sunteți români acolo, mă, ieșiți voi la o cafea, mai vorbim, ieșiți acolo. Băi, niciunul, mă. Băi, niciunul de voi. Tu ăsta care asculti, știu că asculti toți, mulți. Și nu aveți, voi aveți valoare, știți, voi sunteți importanți, mă. Bă, dar ce șobolani, mă, sunteți, mă, ce șobolani. Bă, vă faceți că nu auziți, mai pe interesele voastre, nu mă voastre de bandiți, tâlhari ce sunteți. Da, mă, spuneați mie că am probleme, ce-s probleme să am eu, mă? Sunt în România, București, v-am arătat și buletinul și pașaport, ce vreți voi. Ce probleme am eu? Eu nu pot vă vorbesc vouă să vă în falsifitate, să vă vorbesc cu eleganță. Vă rog frumos, hai să vă dau câte 500 de euro sau 1000 de euro. Îi stați cu mine câte o oră să ne plimbăm prin oraș. Doar așa vedeți, mă? Nu e mama voastră de bani de sitahari, de șobolani. Să vă mai prind vreo unul. Să vă mai prind vreo unul, odată că mă mai băgați în seamă cu mine. Vă dau schipat în gură, vă înjur.